Acum mergem în centru vechi, la Biserica Sfânta Ana, să urcăm în turn. N-am mai fost la biserică până la urmă. Era închis sau n-am reușit noi să ne dăm seama cum intrăm în biserică. Nu știu dacă ați urmărit sau dacă ați văzut pe internet acest build. E un E36 compact făcut wagon. Utrzymać swoją mocną formę, modyfikował auto specjalnie pod PG Narodowe, ale o tym aucie i przełożenie i teraz ostatnia strefa dalej dłuższa i tak jedzie Piotr Więcej. Pierwsza beczka zaliczona bardzo. Încheiem aici. A venit poliția. Bună dimineața! Este o nouă zi, este ziua calificărilor. Voi la patul vostru boho aveți scânduri care sar? Pentru că noi avem și face totul mult mai boho și mai amuzant, mai ales când dormi și simți că pici la parter. Acum mergem în centru vechi, la Biserica Sfânta Ana, să urcăm în turn. După aia mergem direct la arenă, pentru că sunt calificările. La paddock avem intrare mâine. Foarte tare mă bucur că nu mai avem umbrele, geci groase, ude. Trebuiască să le cărăm, să avem mâinile pline. Am aflat între timp că arena o să fie deschisă. Astăzi este soare toată ziua, e frumos. Mâine plouă, dar arena o să stea deschisă non-stop. Pentru că aparent anul ăsta nu mai e o problemă dacă mâine plouă. Nu știu anul trecut cum a fost o problemă. Am cumpărat biletele, ce-i mișto în aplicația asta că poți să cumperi biletele oricând vrei tu. Le salvezi în portofoliul tău între ghilimele și le activezi când vrei. Deci poți să ți le cumperi acum, să le activezi într-o oră. Ia să vă arăt și eu outfit-ul meu. Avem armura pusă. N-am mai fost la biserică până la urmă, era închis sau n-am reușit noi să ne dăm seama cum intrăm în biserică. Am intrat, am trecut de pază, cam așa se prezintă. Mâine avem acces la paddock. I-a dat cu virgulă tipului faptul că Osmo are bateria asta extensibilă și mi-a zis că nu am voie cu ea. Dar i-am explicat că e doar o baterie. Mai avem exact o oră până ce încep calificările, dar oricum o să intrăm un pic mai devreme să ne găsim locurile. Oh my god, would you look at that? Aici e paddock-ul. Bineînțeles, cred că cele mai populare booturi o să fie Adam LZ, James Dean, Piotr, o să fie frații Shanahan, care 100% o să fie suprapopulați. Acolo e standul Drift Games, lângă sunt Shanahan-ii, doar că nu-i vedem noi din partea asta. Primul episod nu prea am avut, sau nu știu, încă nu am hotărât cum o să fie împărțite episoadele astea. Dar în prima parte a vlogului n-am fost foarte emotional așa, dar acum pot să zic că sunt absolut foarte mândru de mine și de tine și de noi că am ajuns aici. E un vis de foarte multă vreme să ajungem aici și mai ales în etapa finală unde e show-ul cel mai mare într-o fucking arenă care acum 2 zile era asfaltată. Este absolut huge. Se pare un eveniment de o anvergură imensă. Mai sunt multe evenimente de bifat în Polonia. Mai avem și Ultra Race, poate ajungem și la Ultra Race în viitorul apropiat. Mai avem și Shoțu unde
deși îmi doresc de mult să ajung, nu s-au aliniat astrele. Ultimul GT86-le albastru, în opinia mea, este the perfect build. Nu știu dacă ați urmărit sau dacă ați văzut pe internet acest build. E un E36 compact făcut wagon. Da, domnule, ne-am și branduit. Intrăm în arenă, trebuie să ne găsim locurile și o să înceapă și show în curând. Avem 2 runde de calificări și mai apoi mai avem și acel top 4, unde primii 4 calificați se luptă pentru mai multe puncte, puncte care pot fi definitorii pentru locul lor în clasamentul final. Utrzymać swoją mocną formę, modyfikował auto specjalnie pod PG Narodowy, ale o tym aucie... Ne-am așezat, am scos și lavaliera. Este o atmosferă extraordinară, este impresionant tot ce au reușit oamenii ăștia să facă aici. Hai să vă explic puțin cum stă treaba cu aceste calificări. Fiecare rundă de calificări este compusă din 2 ture. Ambele punctate. Cea mai bine punctată tură se ia în considerare în stabilirea ordinii în clasamentul competiției. Fiecare competiție cuprinde 32 de concurenți. Cei care se califică în afara top 32-ului pleacă acasă și nu intră în competiție. În aceste ture se urmărește o trasă curată care să bifeze toate zonele marcate pe circuit. Primul run de quali este cel al lui Adam LZ, un pilot american din Formula Drift, campionatul american de drift, un vlogger pe care îl urmăresc de copil fiind. Am fost un pic starstruck să-l văd în realitate, să-i văd mașina în realitate, mașină și personaj de altfel pe care l-am văzut de atâtea ori pe YouTube. Următorul este Bartosz și am ținut foarte mult să-l adaug și pe el. Bartosz este un pilot fără mâini care concurează conducând cu picioarele, ceea ce mi se pare incredibil și da, nu știu, what a legend. Jechało bokiem w poślizgu kontrolowanym.
Hiro Minoa are 15 ani, concurează și în Formula Drift și în Formula Drift Japan. Din punctul meu de vedere e zeu. A avut o singură tură de calificări pentru că în a doua tură mașina nu a pornit și totuși, chiar și așa, în primul run a punctat 95 de puncte. 95 de puncte din 100, calificându-se fără probleme. Matt Field, pilot din Formula Drift, aici prezent ca wildcard într-o Supra GR, șasiu complet diferit față de ce conduce în FD conducând un Chevy Corvette. Piscolti e un pilot maghiar, e unul dintre preferații mei, mi se pare că a avut un stric de ghinioane, însă poți vedea în el și în stilul de condus acel hype pe care îl cară cu el și pur și simplu poți să vezi că e entuziasmat să fie acolo. Nici nu am cuvinte aici, Naoki e o legendă a driftului, un stil foarte agresiv de condus, mașinile lui sunt setate foarte agresiv, a fost o plăcere și, again, starstruck să-l văd conducând, să-i văd stilul și să-i văd mașina care pentru mine a câștigat locul 1 ca fiind cea mai arătoasă mașină. Suntem într-o pauză mică acum, se redesenează circuitul pentru că, bineînțeles, după nu știu câte ture au fost, cred că vreo 20 de ture, Boseaua deja s-a și șters. Sunetul este incredibil, deși se produce mult fum, impresionant cât de multă treabă poate să facă ventilatoarele astea și în câteva minute reușești să vezi chestii, că după ce se termină o tură nu prea reușești să vezi mare lucru. L-am avut pe Naoki care a făcut un show extraordinar. Conor Falvey și-a setat acest goal de a termina acest sezon în top 10. E un copil foarte bun de 17 ani, cu o evoluție vizibilă, foarte consistent, învață foarte, foarte repede. Lauri Heinonen este campionul din 2024, un pilot extraordinar de bun, mi se pare robot, conduce la perfecție și are o mașină pe măsură, este un Nissan 180 SX cu motor V8 de NASCAR. Ei bine, dacă în alte sporturi nu poți pune neapărat degetul pe un anume pilot și să spui da, el e cel mai bun, în drift, din punctul meu de vedere, James Dean este cel mai bun, de 5 ori campion în Formula Drift, de 3 ori campion în Drift Masters, campionatul european unde ne aflăm și noi acum. Din nou, este, in my opinion, cel mai bun. Jack este frate cu Conor Shanahan, această etapă este crucială pentru el în păstrarea locului 3 la clasamentul general.
Piotr Weissek, locul 2 în clasamentul general, se luptă direct cu Conor Shanahan la o distanță foarte mică de puncte pentru locul 1 în clasamentul general și postura de campion al sezonului 2025. I przełożenie i teraz ostatnia strefa dalej dłuższa. I tak jedzie Piotr Więcej. Și ultimul, dar nu cel din urmă, preferatul meu în cursa pentru titlu, Conor Shanahan, deja cu un titlu de campion în palmares, deși cu un început de sezon prost, în etapa finală a campionatului vine ca și conducător al clasamentului. Asta a fost singura lui tură de calificări, în a doua tură rupând o planetară chiar la pornire. S-a calificat pe locul 10 și e afară din Qualifying Showdown. Urmează Qualifying Showdown. Urmează să vedem 3 battle-uri și să stabilim cine câștigă Qualifying Showdown-ul. Și după aia urmează Red Bull Racing Legends. Nu știu ce e, o să aflăm împreună. Ce este acest Qualifying Showdown? Acest Quali Showdown a fost introdus în 2025. Este un top 4 format din primii 4 piloți calificați. Aceștia câștigă puncte extra față de competiția efectivă, puncte care contează în final, bineînțeles fiecare punct contează de fapt. Piloții pot alege să nu se prezinte în acest showdown. Piotr, de exemplu, după un accident grav în primul showdown din acest sezon, în prima etapă, unde mașina lui a fost declarată daună totală și nu a mai putut participa în competiția propriu-zisă de ziua următoare, a ales să nu se mai prezinte în niciun showdown din acest an, deși calificat în mai multe etape în top 4, tocmai pentru a evita accidente de genul. Încurajat totuși de echipă, a fost prezent în showdown-ul din Polonia, fiind ultima etapă din an și la o distanță atât de mică de Conor. Dat fiind faptul că Shanahan nu s-a calificat în acest Quali Showdown, aceste puncte îl pot ajuta pe Piotr să scurteze, să micească distanța dintre el și Conor în campionat. Primul battle se încheie rapid, Kroll făcând o greșeală și sfârșind într-un spin. Battle-ul dintre Dean și Piotr, un prim run excelent, în al doilea run Piotr face spin și battle-ul este câștigat de James Dean. În acest moment, cu punctele adunate în acest Quali Showdown, Piotr este la egalitate de puncte cu Conor, ambii piloți intră în competiție de mâine la egalitate 0-0. Și finala acestui showdown, Dean vs Pesur, un battle curat, cap-coadă, fără incidente, câștigul merge la James Dean, puncte valoroase pentru James în lupta cu Jack Shanahan pentru locul 3 la general.
Hai că avem niște liniște într-un final. Muzica asta o fentăm noi din edit. Ce s-a întâmplat până acum? Am văzut calificări, am văzut și Qualify Showdown. Urmează Red Bull Clash of Legends Qualifying. Nu știu ce înseamnă, din nou, o să vedem, o să aflăm împreună. Conor Shanahan s-a calificat pe locul 10 pentru că a rupt un braț la inițiere în a doua tură. La pornire, că de fapt nici măcar n-a apucat să inițieze. Urmează să vedem qualifying-ul de la Clash of Legends și după aia ne îndreptăm spre casă. Am uitat să-l filmez pe Alan Hines și l-am filmat pe telefon în a doua tură pentru că doar așa mi-am adus aminte. Alan Hines, în caz că nu știți, este un pilot de sim drifting. S-a descurcat extraordinar, a făcut două run-uri incredibile și e calificat pe mâine, ceea ce e minunat. Mâine se anunță un pic de ploaie, 20% până la urmă. Drift Masters au anunțat că o să fie deschisă arena și mâine, deci o să avem fum și mâine, cu toate că e aglomerat, multe scaune sunt goale. Cred că majoritatea oamenilor și-au luat bilet doar pentru sâmbătă, doar pentru mâine, pentru competiție. Nu știu de ce îi faci asta, sincer. Dacă tot vii la un eveniment de ăsta, merită absolut din plin să vezi tot ce se întâmplă, tot. Calificările au fost spectaculoase. Piloții finlandezi și, în general, cei din partea aia, Norvegia, Suedia, Danemarca, au făcut un show minunat, au avut puntaje foarte mari. Piękna pierwsza beczka zaliczona, bardzo ciasno przy tej beczce, żeby szeroko od niej przeciwstawić na wyległość. Na węgiel narodowym, teraz podjeżdża, skręt w prawo, będzie nieco trudniejszy, bo to jest inne podejście do tej beczki, ale radzi sobie Carlos Sainz. Szybkie przehamowanie, jest wyczulnia, Sainz do lewo, będzie szedł szeroko. Przyhamował ostro, poszedł pod opór, teraz musi uważać, żeby nie oderwać tego pola nicarii. Nu știu cât o să vedeți din Red Bull Clash of Legends Qualifying. Aici vreau să zic într-un mod mai frumos că a fost o labă acest Clash of Legends. Am plecat, am mai stat, am văzut prestația lui Carlos Sainz senior și am plecat acasă pentru că suntem un pic îndoiți. Eu cel puțin și cred că și iubita mea la fel. Așa, mâine avem de la ora 1 intrare la paddock. La ora 1 se deschid porțile, la ora 1 și un sfert se deschide paddock-ul. Nu știu exact pe unde intrăm. Ca de final de zi, chiar dacă am mai zis-o, mă bucur foarte tare că suntem aici. Sunt și mândru pentru amândoi. Sunt mândru și pentru mine că am ajuns aici. E something huge pentru mine cel puțin. Să văd așa ceva live după atâția ani de urmărit pe YouTube. Ce nu, adică știam, îmi închipuiam că așa o să fie, dar am uitat. Comentariul din arenă e în polonă și atunci nu am înțeles mare lucru. Dar a fost amuzant, Comentatorii polonezi știu să facă atmosferă, au o iubire, un entuziasm pentru piloții polonezi extraordinar. Încheiem aici, a venit poliția, ne ia, ne duce, să ne ducă acasă, trebuie să luăm autobuz, e frig. Mâine o să fie și mai frig. Astăzi a mai fost niște soare, dar mâine o să fie și mai frig, mâine o să fie norat. Mâine e competiția propriu-zisă. I'm rooting for Conor. Sper să câștige. Dacă o să câștige Piotr, sunt la fel de fericit. Merită din plin. He's a good guy, he's a great driver. Da, Conor e la sufletel. Ne vedem mâine la competiție și în paddock, bineînțeles.